avem statistici din perioada din anii 1800 și atunci s-au produs cutremure. Cutremurile au avut magnitudine în jur de 3,7-3,8. În 1980 a fost tot așa un cutremur de 4,2, iar acum 2 ani sau în 2021, acum 2 ani, da, a fost un cutremur de 4, dar undeva mai jos decât de Târgu Jiu. Au fost replici și multe. Da, cutremurul a avut două replici, cea mai mare replică a avut magnitudinea de 3,0, iar celelalte au magnitudine sub 3. Este posibil să mai fie replici. Aceste cutremure, cum ați văzut și la turci, cutremurile de suprafață să produc replici destul de multe. Ele de obicei sunt mai mici. Regiunea de aici nu are suficientă energie să dea cutremure mai mari decât cel care a fost acum. Este unul din cele cutremurile mari. Dar totuși, fiind unul de suprafață, poate provoca daune destul de poate, mari. Poate provoca pagube sau daune, dar nu, numai dacă este sub o clădire accelerația, de exemplu, accelerația în zonă, pentru că asta este foarte important. Mișcarea pământului de jos în sus sau pe direcțiile cutremurului, nu este îngrijorătoare. Valoarea este mică. Intensitatea este mică. La Turcia a fost intensitate de 9. Aici, intensitatea 5 nu este foarte... Direcție de deplasare concentrică sau pe anumite direcții? El se deplasează pe toate... Undele se deplasează în toate direcțiile. Depinde acum de structura geologică. În anumite zone, dacă este rocă, undele se amplifică. Dacă este lios, cum este zona asta de câmpie, ele se atenuează. Depinde de structura geologică. Și la București. Fără pagube, așadar, nu? Fără pagube, da. Da. Din ce avem noi informații, nu s-au produs pagube. E o zonă seismică activă acolo? Nu. Nu este o zonă... Care ar fi explicația? Păi, explicația... Sunt niște... L-am ascultat pe directorul general al INFP, declarații importante, vă reamintim, doamnelor și domnilor, în urmă cu aproximativ o oră a avut loc un cutremur de 5,2 în vestul țării.